Cea de-a 16-a serie de bilete de tratament a fost repartizată beneficiarilor Gorjeni. 196 de pensionari pleacă zilele acestea la stațiunile balneare din țară. Dacă în lunile de vară pensionarii se îngrămădeau la ghișeele casei de pensii, în această serie au rămas destule bilete nerepartizate. În momentul de față distribuim seria numărul 16 de bilete cu plecare în 14, 15, 16 octombrie. Au fost în total un număr de 240 de bilete repartizate județului nostru cu suplimentări cu tot. Au fost vândute 196 și au rămas libere încă 44 de bilete. Anul acesta, aproximativ 5.000 de pensionari au depus cerere pentru a primi bilet într-o stațiune, majoritatea fiind depuse în sezonul cald. Și la repartizarea din această lună, gorjenii au optat tot pentru stațiunile din apropierea județului. Cele mai solicitate rămân în continuare Govora, Olănești, Herculane, Felixu și apoi rămâne Buzia și Covasna, care sunt specific pentru inimă. În general, stațiunile de pe lângă noi sunt mai căutate acum în perioada aceasta. Până la finalul anului, reprezentanții casei de pensii Gorj mai așteaptă încă 3 serii de bilete de tratament. Pensionarii vor merge la băi, mai ales la iarnă, când vor termina treburile prin gospodării.